În anul 1986, un grup de cercetători români a realizat una dintre cele mai mari descoperiri ale secolului, în timp ce făcea cercetări asupra solului, în vederea construirii unei centrale electrice în apropierea Mării Negre. Descoperirea peșterii movile de la periferia orașului Mangalia avea să uimească întreaga lume științifică odată cu descoperirea unei lumi subterane, ostile oamenilor, animalelor sau plantelor de la suprafață. Se pare că peștera păstrează secretul originii vieții. Au fost identificate mai multe specii de animale, dintre care 33 erau specii noi. Una dintre teoriile genezei susține că populația peșterii a fost izolată în urmă cu 5 milioane și jumătate de ani, când nivelul Mării Negre a scăzut simțitor. În acel timp, cei mai apropiați strămoși ai omului de azi erau maimuțele din sudul Africii. Ineditul acestei descoperiri constă în existența primului ecosistem din lume, a cărui viață se bazează pe chemosinteză. Printre creaturile descoperite se află un miriapod care măsoară 10 cm, a cărui mușcătură este veninoasă. Cercetătorii au identificat două spații cu aer. În primul se aflau specii de nevertebrate cunoscute, însă, în cel de-al doilea spațiu au descoperit un strat ce avea o consistență lăptoasă. Acest strat era compus din materiale organice. Aerul nu era respirabil, fiind otrăvit cu gaze nocive vieții, cum ar fi hidrogenul sulfurat și dioxidul de carbon, nivelul oxigenului fiind foarte scăzut. Absența luminii solare duce la eliminarea posibilității de a obține hrana prin fotosinteză. De aceea, organismele aflate aici s-au adaptat la condițiile de mediu. Utilizând energia chimică rezultată din oxidarea hidrogenului sulfurat, microorganismele foloseau chemosinteza pentru a-și procura hrana. Acest procedeu a dus la formarea stratului cu aspect lăptos, plin cu microorganisme care au constituit hrana pentru celelalte animale aflate în peșteră, ei fiind ultima verigă a lanțului alimentar. Acest sistem autosusținut nu a fost niciodată întâlnit la suprafața Terei. Larry Lemke, de la Centrul de Cercetare NASA, a asemnat condițiile de viață din peștera movile cu cele de pe Marte. Lemke, care lucrează la o misiune de cercetare a existenței vieții pe planeta Roșie, crede că este posibil să fie existat forme de viață pe aceasta, în urmă cu 3,5 bilioane de ani, când Marte era mai caldă. Cazul peșterii movile a readus speranța găsirii unor forme de viață incipiente în subteranul planetei, unde există surse de apă lichidă caldă. Descoperirea acestei peșteri nu i-a inspirat doar pe cercetători, ci și pe scenariștii americani care au scris o poveste plecând de la această descoperire, culminând cu producția filmului The Cave în 2005, în regia lui Bruce Hunt.